Bine v-am găsit, dragilor, la un nou vlog marca Tutti Cats. Da, să șterg camera. Gata, aici picură puțin. Deci, în acest vlog vă vom prezenta această insulă mirifică, un paradis natural pe care doar noi suntem. Da, exact, numai noi și încă doi oameni. Și cum se numește, Marcel? Lopes Mendes. Lopes Mendes. Este cea mai frumoasă plajă din Brazilia. Da. Și chiar îi frumoasă. Nu știu ce să zic. Numai să vă arăt puțin așa în față. Uitați. Numai verdeață din asta. Apa. Acum e norat. În spate e jungla. Aici e jungla. Deci nu este hotel, nu beach club-uri, nimic. Da, nu sunt umbreluțe, șezlonguri. Nu, asta ne place, cât mai natural, așa. E superbă. Doar că, na, noi, cum am venit iarna, am prins și ploaie. Și ploaie și vânt. Ați văzut? Da, ați văzut în vlogul anterior ce... cum a fost drumul, cum zburam așa pe plajă. Sau cum au început? De pe aici poți să mergi. Da, se fac trasee. Acum a început ploaia și nu știu dacă mai putem să mergem. Da, a început tare ploaia. O să trească să ne luăm pelerinile, dar să mergem sub un copac. Vedeți când am început și noi vlogul, cum a venit ploița. Aici sunt urme de ceva pescăruș mare. Uitați, ce e asta? Aia este o nucă de cocos, cred că, care a murit. Wow, ce plouă! Plouă aici, nu știu. Ia să vedem. Sub copacul ăsta să ne luăm pelerinele. Aici frumos trandafir japonez. Uitați, aici este o cazare. Aici puteți vă cazați, da? Da, și să ne băgăm aici. Superb. Dar a început o ploaie așa brusc, nu ne așteptam. Deci stați cu noi că revenim după ce ne îmbrăcăm. Ne-am luat ustensilele astea. Mai stăm puțin aici că nu avem ce să facem, o ploaie așa tare a început. Și așteptăm să se oprească, stăm liniștiți aici, nu știu, găsim un adăpost și după revenim cu vlogul, că așa numai... nu avem ce să facem pe ploaia asta. Da, dar nu știu dacă se oprește. Se oprește, Marcel. Deci stați cu noi că revenim. Am revenit, dragilor, nu mai plouă chiar așa tare, a fost așa un nor din asta, vedeți cum sunt acolo pe munți. Și acum explorăm, vezi să nu calcem spin din aia, am călcat. Explorăm insula, cum am zis, dragii noștri, mă cer. Ia uitați ce bine arătăm. Da, uitați aici ce frumoasă vegetație, palmie. Plaja asta aici. Poți să faci și trasee. Da. Am văzut un traseu. Tu l-ai văzut, nu? Făceai 6 ore 12 km sau cum era? Da, către un far și încă 4 plaje încolo. Da, așa. Pe toată coasta asta, așa, prin junglă. Era fain, plecați dimineață. Acolo la far dormeați noaptea. Interesant. Și aici ar se face un traseu fain. Hai să vedem. Lopes Mendes se face la o plajă, nu? Ce faci? Aici ai. Nu știu.
Vedeți cum se vine? Deci, cred că mai e altă plajă. Da, sau și dacă mergi de la de acolo, din Vila de Abrau, poți să vii aici. Da, și da. Și probabil tot pe aici. Pagi greu. Deci la alte plaje ajungeți pe aici. Mergem tot drept să explorăm plaja asta, că asta e principala. Cum ai zis că se cheamă? Totul López de Méndez? López Méndez se numește. Aici, în dreapta. Să se vadă plaja asta minunată. Dar și aici e frumos, vegetația asta. Tot. Da, dar vremea asta ne cam strică. Da, vremea nu e așa ok. La anurile. Da, cred că s-a oprit acum cam de tot. Eu tot cu pelerina asta, asta că e bună, ține mezeala. Explorăm până în capătul ăla, dar nu știu dacă putem să ajungem la alaltă, numai prin înot, nu știu, da. Vedem. Oricum iară nu sunt mulți oameni, cum am mai zis. E foarte frumos. Probabil dacă venim pe aici vara, e full de oameni. Da. Aici iară este un fel de șnur din asta să vă dați aici, să faceți un video frumos. Să mă dau eu, oare? Frânghi, așa. Ia uitați. Asta e chiar așa de copac. Ia-ți. Niște plăci de sor pe acolo. Ia uitați-l pe Marcel cu perelină și ghiozdan. Încercând să se dea pe frânga asta, dar nu reușește. N-are antrenament degeaba. Marcel, vezi că ai ghiozdanul. De că începe să-i placă deja. Ce spune? Se pricepe? Ar putea fi un viitor circar? Wow, direct, tot felul de scheme. Care mai de care? Gata. Circarul Marcel. Eu nu mă duc. Nu te duci. Nu. Aici are, puteți face poze frumoase la domnul. Ha, la alea de surf. Aici ar se face junglă așa și se scurge râul ăsta de munte. Oi, ce călduță îi. Da, și ne-am băgat picioarele și în ocean și era ardea. Așa e când plouă. Da, și aici văd că nu mai se face nimic, probabil pe aici trebuia să... Că ați văzut, mai este o plajă după chestia asta. E mai mare. E mai mare ca asta? Da, dar vezi, aici nu mai poți. Numai dacă mergi... Nu poți. O să vedem. Dar cred că nu. Nu știu, nu are rost, am mas și umed de alea. Pe aici, poate adă. Păi da, sigur poți pe aici. Dar s-au mai venit oameni așa. N-am venit noi, nu știu, au venit din junglă. Da, cred că pe aici se ajunge clar la altă, dar așa de sculți, nu mă duc. Trebuie să mă spăl, să mă pregătesc. Uită-te tu, Marcel, ce ești. O da cu graffiti? Da. Nu. Da, sigur, pe aici. Numai să mergeți acum. Zice că faci 3 ore, nu știu ce asta. 3 ore? Nu cred că e bine, dar nu, nu știu. Păi și atunci pe unde poți să ajungi la alaltă? Mă, cu vaporul? Nu cred. E superb, acolo în depărtare și o piatră din aia. Și uitați. Acolo vine și... A, nu.
Nu, ăștia vin de aici, au plaje de surf. Aici e foarte cunoscută și pentru surf, ci că plaja asta, nu? Da. Vede? Nu mai văd valuri așa mari. Nu, e foarte mare. Nu-i deloc, niciun val. Acolo mai este o plajuță mică, frumoasă. Interesant. Păi asta a fost plaja asta. Uite că și vin domnii cu da. Plăci de sări. Da, super. Foarte frumos. Cred că cel mai frumos e că un vin și cald, poți să stai da. Și faci baie, șanță, te relaxezi, poți să stai o zi întreagă. O să încercăm să mergem și la celelalte plaje și o să vă arătăm. Dar asta în următorul vlog, bine, dragii noștri? Când o să mai, probabil ne dăm jos și copertinele astea. Deci stați cu noi, urmăriți-ne, dați un like la vlogul ăsta, un subscribe și noi vă pupăm. Pa!